răspundem și noi iubirii Lui, răspundem și noi dragostei Lui, ne aducem și noi aminte de tot ceea ce L-a însemnat pentru noi, pentru fiecare din noi, dragii mei frați. Doamne, fă ca lucrul acesta să se vadă în noi. Amin. Așa cum spune cântarea aceea, fă să se cunoască în mine, cum zice cântarea? Fă să se cunoască o schimbare în viața mea, mărit să fie numele Domnului. De aceea cuvântul Domnului zice așa, La 5. o, de-ar ține căile mele la păzirea orânduirilor tale, atunci nu vei roși de rușine la vederea tuturor poruncilor tale. Te vei lăuda cu o inimă neprihănită când voi învăța legile dreptății tale. Vreau să păzesc orânduirile tale, nu mă părăsi de tot, mărit să fie numele Domnului. Amin. Tu mai vrei, frate, să păzești poruncile Lui, să păzești orânduirile Lui, tu mai vrei? Sau poate vrei doar ca să te pistoneze cineva de la spate? Nu, dragii mei. Dumnezeul nostru spune că și noi trebuie să voim. Noi trebuie să căutăm. Noi trebuie să dorim. Cum? Așa cum dorește un cer ce? Apa de izvor. Așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule, mărit să fie numele Dumnezeu. Mai știi tu de unde te-a ridicat Dumnezeu? Mai știi tu de unde te-a salvat Dumnezeu? Mai știi tu că Dumnezeu a făcut vindecare în trupul tău? Mai știi tu că Dumnezeu a făcut vindecare în mintea ta care era stricată? Mai știi tu că Dumnezeu te-a ridicat din mocirla în care erai afundat? Îți mai aduci aminte de El pentru ca să poți să-i slujești cu scumpătate? Așa cum i-a slujit robul său Iosua, slăvit să fie numele Domnului. Ori noi ne gândim că trebuie să împăcăm și capra și varza. Adică și cu Domnul toți am vrea, ca să înțelegem ce înseamnă rostul acestui cuvânt, dar de rău nu ne-am lăsat nici de ăla. Și am vrea să facem așa o combinație, dragii mei frați. Adică să unim răul cu binele. Nu se poate, dragii mei frați. Nu se poate, dragii mei frați. Apa aceasta este curată, dragii mei frați. Și este bună de băut, mărit să fie numele Domnului. Dar este suficient o picătură cât de mică aș băga-o în ea de o travă, ca să nu mai fie ce? Bună. Și în loc aici să fie apa care să spotolească setea, să fie apa care îți aduce ce? Moartea. Vedeți dumneavoastră, dacă unim răul cu ce este bun, ce este bun să face rău datorită acelui mic rău, slăvit să fie numele Domnului. Așadar, dragii mei frați, hai să-i slujim lui Dumnezeu cu scumpătate. Nu ne jucăm cu Dumnezeu care am spus, mare este Dumnezeu. Mare este Dumnezeu. Dacă Dumnezeu este mare în viața ta, tu nu prețuiești nimic mai mult ca pe El. Nici viața ta, nici viața copiilor tăi, mărit să fie numele Domnului. El este prioritatea numărul 1 în viața ta, slăvit să fie Domnul. O, Doamne, ajută-ne, Doamne! Ajută-ne la toate lucrurile acestea. Eu cred că Dumnezeu te ajută. Dar dacă tu vrei, dacă nu vrei, Dumnezeu nu te obligă și te lasă, frate, și te lasă soră, mărit să fie numele Lui și binecuvântat să fie El. De aceea vedeți ce spune cuvântul. Te vei lăuda cu o inimă neprihănită când voi învăța legile dreptății tale. Vreau să păzesc orânduirile. Nu mă părăsi de tot. Cum își va ține tânărul curată cărarea? Știm, nu? Cum, dragii mei frați, își va ține? Îndreptându-se, nu după cuvântul fratelui Puiu sau al cuiva frate, și după cuvântul cui? Al lui Dumnezeu, mărit să fie numele Lui și binecuvântat să fie El. Ce cauți tu, dragul meu? Cuvântul omului sau cuvântul lui Dumnezeu? Căci dacă cauți cuvântul lui Dumnezeu,
atunci El va fi lumina vieții tale, atunci El va fi cărarea vieții tale, atunci El va fi povățuitorul tău și candela care nu se stinge niciodată. El te va povățui cărările dreptății. Dar dacă cauți astăzi la mine că am avut doar o predică așa mai superficială, o ce frate, te-ai înșelat, mărit să fie numele Domnului. A predicat și fratele și a predicat frumos, ne-a plăcut, mărit să fie numele Domnului. Dar dincolo de predică, cel mai frumos este viața pe care tu o trăiești. Aleluia. Este curăția pe care tu o ai, dacă o ai, mărit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie El. Poți să vorbești 3 cuvinte. Dacă inima ta este curată, face mai mult decât aș vorbi 1000 de cuvinte, mărit să fie numele Domnului. Așa cum a spus și Pavel, mărit să fie Domnul. Așa cum a spus și el, căci din 10.000 de cuvinte care ar putea să le vorbească fără rost, fără să fie înțelese, mai bine ar fi să vorbească cât, fratele meu? 5, mărit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie El. Doamne, ajută-ne, Iisuse, ajută-ne, Iisuse. Ajută-ne, Doamne, să știm ce căutăm. Amin. Ajută-ne, Doamne, să știm, Doamne, cine astăzi este în mijlocul nostru și cine astăzi ne vorbește, Doamne. Ajută-ne la toate lucrurile acestea, te rugăm, că noi suntem prea mici, Doamne. Cum își va ține tânărul curată cărarea? Îndreptându-se după cuvântul Tău, te caut din toată inima mea. Nu mă lăsa să mă abat de la poruncile Tale. Aleluia. Strâng cuvântul Tău în inima mea. De ce? Ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. David nu spune că strânge cuvântul lui în cap. Ați înțeles, dragii mei? El nu spune că vrea să-și umple capul de așa zis cuvânt, dragii mei, și cunoștință. Și el spune că cuvântul îl strânge unde? În inimă, pentru ca să nu poată păcătui împotriva lui Dumnezeu. Oamenii care au capul plin de cuvânt, dar nu inima, păcătuiește și sunt îngânfați, mărit să fie numele Domnului. Sunt îngânfați, dragii mei frați. Zice că cunoaște, dar n-a cunoscut cum trebuie să cunoască. De aceea cuvântul acesta, dragii mei, nu trebuie să-l învățăm ca pe o poezie. Pot să citesc de aici, de la marginea asta, la alta și să-l am în creier, dacă nu l-am în inimă, nu pot păzi poruncile Lui. Și sfințenia lui Dumnezeu nu este în mine. Și atunci eu sunt un om necurat, slăvit să fie Domnul nostru și binecuvântat să fie El. De aceea El spune, curățiți-vă inima, oameni cu inima împărțită. Noi suntem oameni care avem inima împărțită. Inima asta care El ne-a cerut-o, noi o împărțim, dragii mei. Noi vrem să o dăm jumătate cui? Celui rău, poftelor noastre, și am vrea să-i o dăm și lui Dumnezeu. Dar știți de ce am vrea să-i dăm și lui? Ca să ne meargă bine tot în viața asta. Noi nu ne gândim că inima asta ar trebui să o dăm pentru viața veșnică. Și noi vrem ca să slujim și noi lui Dumnezeu. Să ne fie bine tot în viața asta. Nu, dragii mei. Aici Dumnezeu nu ne-a promis niciun bine. Și binele știți unde este? În împărăția Lui, mărit să fie numele Lui. Aici vom avea necazuri. Și El a spus, îndrăzniți, necontenit, mărit să fie numele Domnului. În toate necazurile voastre, Iisus Hristos a spus, îndrăzniți, pentru că aici e scaunul de domnie al celui rău și voi veți avea necazuri. Aleluia, Doamne. Dar nu obosiți. Dar nu și voiți pe calea Domnului. Dar nu cârtiți, mărit să fie numele Domnului. Și cereți putere. Dă-ne, Doamne, putere. Dă-ne, Doamne, biruință, mărit să fie numele Tău. Amin. Dă-ne, Doamne, răbdare, Doamne. Amin. Dă-ne, Doamne, cuvânt de la Tine și nu cuvânt de la nimeni. Mărit să fie numele Domnului. Aleluia. Și binecuvântat să fie El. De aceea, vedeți ce zice cuvântul Domnului nostru. Strâng cuvântul Tău în inima mea. Nu strâng cuvântul Tău în capul meu. Strâng cuvântul Tău în inima mea. Atenție, dragii mei.
Că mulți să fălesc că cunoaște, mulți să fălesc că știe și ar vrea să se arate. Înțelegeți? Și o cunoștință de felul acesta ce face? Îngânfă inima oamenilor și cade, dragii mei. Nu te ridica, slăvit să fie numele Domnului, prea sus, pentru cu cât te ridici mai sus, cu atât când vei cădea, va fi mai fatal pentru tine. Cu cât vei sta jos, cu atât vei fi sigur că nu cazi, mărit să fie numele Domnului. Pentru că locul cel mai sigur e cel de jos. Nu locul cel de sus, mărit să fie numele Domnului. Locul cel mai sigur, dragii mei frați, căci tu nu vei cădea, e locul de jos, slăvit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie. Doamne, ajută-ne, te rugăm. Te rugăm, Domnul nostru. Amin. Tu ești Dumnezeu adevărat și viața veșnică. De aceea cuvântul Domnului zice așa: binecuvântat să fii tu, Doamne, învață-mă orânduirile tale, cu buzele mele vestesc toate hotărârile gurii tale. Când urmez învățăturile tale, mă bucur de parcă aș avea comorile. Mă gândesc adânc la poruncile tale. O, Doamne, bucuria noastră cred că constă în cât de mult câștigăm noi azi. Dacă am făcut bani mulți, ne bucurăm mult. Dacă am făcut puțini, nu știu dacă ne mai bucurăm atât de mult. Mărit să fie numele Domnului. Dar vedem că oamenii aceștia aveau o altă bucurie, dragii mei. O bucurie care nu consta, dragii mei, într-o stare materială sau financiară, și într-o bucurie în care consta în împlinirea cuvântului lui Dumnezeu. Ei se bucura atunci când trăia ce? Neprihănirea. Ei se bucura atunci când avea ce? Pacea, mărit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie El. Mă gândesc adânc la poruncile tale și cărările tale le am sub ochi. Mă desfătesc în orânduirile tale și nu uit cuvântul tău. Fă bine robului tău ca să trăiască și să păzească cuvântul tău. Deschide-mi ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale, slăvit să fie numele lui Dumnezeu, dragii mei. Avem nevoie să-L vedem pe Dumnezeu. Iar lumea aceasta cu poftele și răutățile ei ne-a orbit să vedem ceea ce a însemnat Iisus Hristos pentru noi. De aceea David se roagă: dă lumină ochilor mei, ca să văd ce, dragii mei, poruncile, pentru ca să văd ce? Cuvântul Tău, Doamne. Fă ca cuvântul Tău să fie scump și prioritate în viața mea, mărit să fie numele lui Dumnezeu. Amin. Cât de mult s-a bucurat orbul Bartimeu. Știți, nu? Cât de mult s-a bucurat el atunci când Iisus Hristos i-a dat vederea. A început să strige: văd, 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 mărit să fie numele Domnului. Oare tu astăzi, dragul meu frate, pentru faptul că Dumnezeu ți-a dat lumina cuvântului Său, ai aceeași bucurie? Te poți bucura, poți vesti întregului neam omenesc căci tu ai fost un orb și Dumnezeu ți-a dat ochi. Amin. Doamne, ajută-ne, te rugăm. Aleluia. Ajută-ne, Doamne. Fă ca mintea noastră să fie încununată de slava Ta. Deschide, Doamne, coapsele minții noastre, te rugăm, așa cum Tu, Doamne, ne-ai lăsat scris, mărit să fie cuvântul Domnului și binecuvântat să fie El. Vedem scris, dragii mei, pentru că tot a venit cuvântul despre coapsele minții în epistola 1 sobornicească a lui Petru, dragii mei frați, capitolul 1 cu 13, unde zice așa: de aceea, încinde-vă-ți coapsele minții voastre, fiți treji și pune-vă-ți toată nădejdea în harul care v-a fost adus la arătarea lui Iisus Hristos. Ca niște copii ascultători, nu vă lăsați târâți în ce? În poftele pe care le aveați altă dată când erați în necunoștință. Păi lucrul acesta constă, dragul meu, într-o luptă. Pentru că diavolul
El caută să te târască. Unde? În poftele pe care tu le aveai altădată. Pofte necurate. Pofte care ți-a ruinat viața ta. Pofte care a ruinat viața familiei tale. Iar diavolul caută să te târască din nou. Și tu trebuie să opui rezistență, să nu te lași cum? Târât, mărit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie El. Oare te întrebi, te mai împotrivești? Sau te lași așa dus încet de val? Te las încet, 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 încet dus, mărit să fie numele